Sau și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft alături de Steffi. Așa, și eu sunt foarte răgușit și nu cred că o să vorbesc. O să vorbesc eu. Da, bine că vorbește eu. Stai așa să știi. Eu nu vreau să vorbesc, o să vorbească Ștefi pentru că da. Intră. Astăzi o să jucăm o mapă horror. Lasă-mă pe mine de aici. Așa, și o să încercăm să vă sperie. Te-am găsit. Ați dat tezele apropo. Eu da, la mate. Dacă da sau la ce, dați com. Comentariu, haide. Uite-mă Unde în e? spate. Și ce se întâmplă aici? Nu știu, n-am mai jucat-o, am găsit-o așa random și mă gândeam să filmăm cu asta. Și dacă se ne poate ceva, Asta e viața. pe noi. Asta e viața. What the fuck, dude? Nu, ce oribil. Uite, ce șmecher mă stute. Haide, intră. Așteaptă-mă și pe mine. Că eu intru în pom. Ce scrie? Nu contează, haide, intră, că e în engleză, nu știi să citești. Eu am găsit pe la ușă. Vezi, să deschide ușa. Du-te în față. E un zombie, de fapt. Mergem mai întâi pe aici, vină cu a. What the fuck, dude? Trebuie să vedem. What the fuck, câte FPS-uri. Am 14, tu? Și eu, acum 10, 11, de pizda, mă. Le-ai luat tu? Da, sunt niște hârtiuțe. Ce pizda, mă. Vorbești? Folie. După ce crede vorbești, mai vorbești și uite. Bine, mă, gata, mă. Uite, vină asta, vină. Bă, mamă, știi cum a luat între muriti? Vino aici, what the Uite fuck? de un joc. Mamă, cred că eu fac pe mine. Eu sunt undeva. Dacă le poate să mă bate în față. Ar fi șmecher, haide, vină cu a. Unde? Ai coborât? Ce faci? Ai coborât sau nu? Bă, E frică! Unde ești? stai așa, am crezut că ai rămas jos, du-te. Vină cu a. Hai, în față. Alege o ușă, ia stai, pasă. Ce este? Lasă-mă pe mine să-l iau. Nu mai da. Am dat? Scuze. E un peiaș acolo. Pesul, nu. Nu poți. Pesul. Ce-a dat tata? Adevărat, atingeți. A, două hârturi. Și eu tot. Vină cu a. Hai să luăm toate astea de aici. Păi ne-a spawnat jos și acum noi ce trebuie să facem? Nu înțeleg. Și când o să vină moaște să ne sperie? E o ușă aici. E deschisă. Nu intră că am intrat eu. Vină puțin, nu știu ce trebuie să facem. Mă auzi, domnule? Ai coborât jos? Da, caut leverul. Ce e? Trebuie să căutăm nu știu cum să te explic, o manetă. Caut o manetă. O manetă. Uite, am găsit-o. Ce deschis? Este, bă, l-am găsit. Ce? Am găsit leverul. Ia uite-o și pe asta, disperată de viață. Ce e acolo în bibliotecară? Trebuia să fi dat niște mâncare. Nu ai mâncare? Tu ai? E full. Mie nu se poate mai dat. Opa. Ce? De ce mă bați? N-am dat din greșeală în tine. Vezi cum e? Bravo, frate. Acum am și pierd, ok? Băga mea și am stricat mama. Eu un păianj. What the fuck? Uite, e în altă cameră. Nu. Ce stă stegul ăla, nu știu? De ce e toate acestea? Rampă. E
ceva aici, Benson. Tu știi ce din fața mea? Vino încoa. Mi s-a pus ceva. Ajutor, să mor. Vrei să-ți dau o sabie și niște mâncare? Ai sabie? Nu, îmi dau pe creativ. Nu da. Atunci dau pe Ajutor. pis. Hai gata, mă. Pe ce ai pisul? Ce? Bă, mă gândesc că poate Să nu se mai... să nu ne mai scadă mâncare. Nu e așa. Pisul. Am găsit un chest. Care-i gol? Nu mai sparge. Ce faci? Dacă să mă stivenesc aici. Unde ești? Vino încoa. În spatele tău. Vino încoa. Băi, mă enervează. Iau pe jos sau pe sus. Unde intră pe ușă? Păi haide, du-te în parte. Intră și du-te în față pe cealaltă ușă. Nu ajung deja. Gata, vii. Unde ești? Pe scări? Da, urcă. Vino încoa, unde ești? Ce faci, bă? Vino încoa. Unde? În spate. De ce? Să intrăm undeva. Trebuie să fac ce fac? Ce zici? Bine, frate, stai aici, strici mapa, treaba ta. Dar voi să nu vii după mine, dăm chestiile, bagă-le în ce și dă-mi la mie. De ce? Păi dacă totuși nu joci. Hai, de unde mergem? Aici? Da, intră. De fac. De ce nu e acolo? Mă, vrei să fie? O să fie. Poți să iau ăsta? Nu vreau să Nu lua. Vino încoa. Sau... știi. Bă, și ce spui? Urcă sus. Păi da, de fața mea. Cine bă, Corlina? Am găsit un băiat. Știi? Câtă bibliotecă. Păi ce e ce închisoare asta? Nu știu. Am crezut că e o oaie, spune că Ce nu am un cap aici. Nu, dar numai eu găsesc foi. Eu nu găsesc nimic atunci. Mersi. Păi dacă tu nu vii, Păi da, destul de ei totuși. Tu ce ai? Eu am și cărți și un dolar. știi ce ar trebui să mi le dai mie, că poate mori. Și apoi, dacă le pierdem, îți iei bătaie. Sunt ale verde. Ia uzi, mă, dacă le pierzi, știi câți pomni îți iei după filmare? Pentru 2 foi. Na. Vino încoa. Bravo, frate, stai acolo. Eu vin, dar dacă tu Copilul fugi. retardat. Eu copil. Tot eu mă retardat. Nu funcționează ce? Mamă, câte foi ai! Ai venit? Păi nu știu unde ești. Te caut. Ești aici? Vreau și o sabie. Tu de unde știi că am sabie? Pentru că mă uit la tine. De... Haide, păi vino. Am găsit un tunel. Uite! Ai spart ușa? Da.
De ce? Uitați, frate, cum strică jocul, mă face și să țip. Copil uitat de lume. Că ești proastă, frate, nimeni nu te pune să mergi. Treaba ta. Joacă-te singură, mânca micurul. Copil handicapat, mă, ce să retiri. Îmi pare bine. Nu, dar nici măcar nu mă lasă să mă urc, că nu l-am fugit așa fără mine. Normal, dacă ești prost și nu vei după mine. Nu, unde se duce asta? L-am prins. Ce pui, mă? Hai, nu te întoarce înapoi, hai. Hai, mergi repede. Mergi în partea asta. Păi, eu am ușa aici, bine să mă ajutăm. Ești retardată. Cine te-a pus să spargi? Ceva mă bate. Îmi pare bine să mori. Cine te pune să te duci în față și să spargi chestii? Ești proastă, să-mi bag picioarele, să vezi de mai filmezi cu tine. Sunt capete, uite-te. Cine te-a pus să spargi ușa? Ce să mă plâng? Să vezi de mai filmezi eu vreodată mape cu tine. Ești proastă, frate, spargi orice, găsești ceva, trebuie să spargi. Că nu e ceva să nu spargi tu. Mă cred că nu știu asta, că nu m-am amintat. Oh, sunt semne peste tot, oare ce e aici? Oh, semne. Ce poate să mi se întâmple decât... Ah, ajutor, am luat foc! Besel, tu mi-ai dat foc? Tu mi-ai dat foc? Cea mai handicapată copilă, cine te pune să mergi? Uitați, oameni buni, handicapată copilă care pierde. Eu ți-am zis să mi le dai. Tu ca o handicapată, știi, Ce hârtii? ești proastă, frate. Tu ai o grămadă pus să-mi pui și mie. Nu-ți dau, că ești proastă. Și ce facem cu hârtiile? Mă mănânci curul. Bună, să vezi ce mai filmezi eu vreodată în viața mea cu tine. Ești proastă. Bine că te duci în față. Păi dacă tu nu mă lași pe mine, vrei numai să mă țin după curul tău. Ce dracu? Ce e aici? Hai, știți că e greu să umblezi de ușa aia. Wow, cât de greu a fost. Vezi că acum o să fie mult în cap. Eu mai și pe capcane pe jos. Sunt pe ăla, deci de-aia mă zice, vezi că acolo o să fie foc. Tu de ce ai intrat pe ușa aia? Ce pisă, mă spun. Haide, vii sau rămân singur? De pe unde vine? Normal, dacă nu am Ai aștept. ieșit afară aia, a fost vede. Și acum. Și acum te se intre din nou. Păi m-a scos degeaba ce poști. Păi dacă m-a scos degeaba, de ce m-a mai scos? Stai așa, cred că aici ai sfârșitul mapei. Ei. Nu mă zici, în orice ce vă uit, ui mei, e gol, pentru că pot să iau capete de oameni. Ți se aud ceva acolo, zombie, tsunami, v-am plecat acolo ăla. Îmi place jocul. Copii. M-am plictisit deja. Pardon. Ați auzit Și eu acum ce căcat fac? Normal, ce asta e răgușită și îmi tujește și în ureche. Se pare că o să iau de cealaltă de la mine. Tot de la mine, băi, retardat-o, tu mi-ai dat-o. Eu? Păi nici n-am cam să rățită. O fac. Unde ești? Mama. Ce pana mi-a făcut ușa, mătii? Haide, cred că vine bine, cred. Sau nu? De ce nu mi-a dat, frate, și un târnă copac? Băga mea și picioare în cap. Ești afară? Nu, că vine înapoi.
Uite că te văd. Ce pizza. What the fuck? Nu înțeleg care a fost rostul mapei și de ce ne-a dat atâta foaie. Nu se poate, redstone. Mamă, nici măcar redstone nu știe să zică băi băiatul. Redstone. Așa. Nu-ți fac numele, unde e? Aici e nu. Asta e aici, fericire. Vezi pe unde ai luat-o până acum? Da, deci cred că aici ai sfârșit mapei. Nu știu de ce, dar... Sunt acolo unde este și un cap de om. Știu că de Să zicem că mi-a plăcut mapa, doar că n-am înțeles-o. A fost foarte ciudată. Aș vrea să fac ceva ce mai mulți youtuberi au făcut după ce s-au jucat, să explodeze mapa. Cum puteți? Pe bombe? Da. Pe bombe? Dar fac pe creativ avem. Da? Să bag. Nu. Bagă redstone. Pentru ce? Îmi place mult cum e. Și trebuie să crezi chestii. Adică nu m-am jucat niciodată, dar am văzut. Cum ce? Mi-e restul. Am jucat Mela. Pup Mela. A, dar să intru pe WhatsApp, că trebuie să zic ceva. Mamă, câte foaie. O grămadă. Da, moartea să te ia. Voi aveți oamenii din orașul din care sunteți? Din ce oraș sunt? Noi suntem din Galați. Da. Nu din Ploiești, suntem din Galați, știți? Noi suntem din Timișoara. Ești pe creativ? Nu. De unde știi? Ce? De unde știi că nu ești pe creativ? Pentru că... Automobilul. Pe prin tunel? Ăla pe unde merge trenul? Da. Vin și eu pe acolo, poate ne întâlnim. Îmi vezi numele? Nu. Nici eu pe tău. Bă, da. Hai să luăm în brațe, vezi, să te dăm în tine. Ah, mi-a pus TNT, mă, că mai gata. Și eu încep să fac. Păi, mi-e ajută, că nu știu cum să te gândești. Bine, atât a fost pentru Ce fac, Ran? Cine a jucat TNT, Ran? E foarte aiurea în game-ul ăla. Trebuie să fugi din TNT când explodează fix sub Hai, curul. ce mă omoară. Serios? Oh, Poate fi că dă TNT-ul în tine. What the fuck, dude? am... Adică am... Astăzi e o oră, vreau să mă joc mult.
De ce nu te-ai jucat? Cât doamne. Vezi că eu am făcut asta. Nu mă faci. Bă, te fără de... Betul, ai că să-mi zici? Cine la mașină că nu mă știu pe aia? Bine, deci atât a fost pentru episodul de azi. Dați like, abonați-vă și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!